Vă salutăm pe toți cei ce sunteți alături de noi la această oră. Ne puteți urmări și live pe canalele noastre, pe site-ul nostru, bineînțeles, rve.timisoara.ro și pe canalele noastre de socializare YouTube, Facebook, așa cum ne și știți, RV Timișoara. Îi salutăm pe invitații noștri prezenți în studio alături de noi. Am să încep cu Gelu Paul, pastor la Biserica Missio Dei din Timișoara și de asemenea președintele Fundației Estera. Bun venit! Bine v-am găsit! Gelu ne va traduce doi dintre prietenii și colaboratorii săi care au venit în România cu intenția de a susține mișcarea Pro Life. Ei se întorc acum proaspăt de la o conferință, Forumul Român de conducere, în care au dezvoltat rețeaua pentru viață. Gelu, te rog să îi introduci pe cei doi musafiri din Statele Unite ale Americii. Este onoarea mea să vă prezint prietenii mei, John Ensor, președintele organizației Passion Life, o organizație americană locală cu impact global de 35 de ani pentru viață și pentru viață veșnică, și pe Brad Hayes, un misionar american care și-a găsit casa în România, în Călăraș, care este președintele Asociației Creștine Mâini Deschise. Bine ați venit în Timișoara și ne bucurăm să vă ascultăm. Mulțumesc, Ciana. Așa, mă așteptam, Brad, să formuleze un salut în limba română, pentru că Brad e de ani buni în România, din 2004, dacă nu mă înșel, iar aici a dezvoltat o lucrare frumoasă, a publicat o carte, O viață netrăită, din câte știu eu, o carte în limba română. Bun, câteva detalii despre lucrarea pe care o faceți. John, povestește-ne câteva lucruri. Te-am ascultat în mai multe mesaje despre cât de important a fost să lucrezi pro-life prin organizațiile pe care le-ai făcut. Câteva lucruri despre organizațiile pe care le conduci. Yeah, it's a great honor to be with you today. E o mare cinste să fiu împreună cu voi în dimineața asta. And it's been a great honor to work with Passion Life. Și să lucrez cu Passion Life. We get to work with Christians and churches all over the world. Noi slujim împreună cu creștini și biserici din toată lumea. We work in 31 different countries now. Lucrăm în prezent în peste 31 de țări. And 28 different languages. În 28 de limbi diferite. And we get to see God's people at their best. Și avem onoarea să vedem copiii lui Dumnezeu când excelează. In places like China and Cuba and Zambia. În țări ca și China, Zambia, and we get to Cuba. And we get to teach pastors to teach their churches how to answer the biblical call to rescue the innocent. Și noi avem privilegiul să învățăm pastorii să învețe membrii bisericii lor cum să adreseze întrebările vis-a-vis de salvarea celor nevinovați. And it's been very, very exciting to see how the church can do that in a way that brings the good news to the guilty. E impresionant să vezi modul în care face biserica acest lucru pentru a aduce vestea bună celor care sunt vinovați. Întotdeauna când vorbim de mișcările pro-life, ne gândim la motivație și există această presupunere. Oare nu facem prea mult caz de toată povestea aceasta? Yeah, I was a Baptist pastor. Eram pastor baptist in the city of Boston. În Boston, orașul Boston. And I had never spoken about the moral crisis of abortion. Și niciodată n-am vorbit despre criza morală a avortului. Like many pastors, I was afraid or just didn't know how to talk about it. La fel ca mulți alți pastori, îmi era teamă sau nu știam ce să spun despre asta. And one day in our church, the issue came up. Într-o zi, în biserica noastră, a apărut această problemă. We started looking at what the Bible means by the shedding of innocent blood. Am început să căutăm să înțelegem ce spune Biblia despre vărsarea sângelui nevinovat. The Bible doesn't mention abortion, but it does talk about the shedding of innocent blood. Biblia nu vorbește despre avort în sensul acesta, dar vorbește despre vărsarea sângelui nevinovat. And after the service, a woman stood up and she began to weep and tell her story. După slujbă, o femeie s-a ridicat în picioare, a început să plângă și să ne împărtășească povestea ei. About how painful her own abortion had been. Despre cât de dureros a fost avortul prin care ea a trecut. And how it had hurt their marriage. Și despre faptul că și modul în care le-a rănit familia.
And then another woman stood up and Apoi talked s-a about ridicat o altă having femeie 3 abortions. care a avut 3 avorturi. And then another and another. Și apoi altă femeie și altă femeie. And then the men began to stand up Apoi au început să ridice în picioare bărbații and weep and confess their involvement with abortion, și să plângă și să mărturisească faptul că au participat în avort. including the husband of the first woman. Chiar și soțul primei femei care se ridicase în picioare. He said, "This is my fault." And he asked God to forgive him. He asked his wife to forgive him. A zis, asta este vina mea. Și în public i-a cerut Dumnezeu să ierte, i-a cerut soției lui să-l ierte. And this was the leading elder in my church, Și asta a fost pastorul, adică prezbiterul principal din biserica mea. and a much loved couple. O familie foarte iubită în biserica noastră. So as they began to confess, it unleashed everybody to confess. Și în timp ce ei au început să mărturisească, a deschis microfonul tuturor și le-a dat ocazia să mărturisească și ei. And it led me to confess too. Și mi-a dat și mie ocazia să mărturisesc. Because the Bible says you're guilty if you shed blood, Pentru că Biblia spune că ești vinovat dacă vergi sânge, but it also says you're guilty if you close your eyes and say nothing about dar it. ești vinovat și dacă închizi ochii și nu spui nimic despre asta. And that was my part. Și asta a fost rolul meu. So God did a revival in our church, Dumnezeu a creat o trezire spirituală în biserica mea. changed my life forever. Mi-a schimbat pe veșnicie, pentru veci, viața mea. And from that point on, our church began to rescue mothers and babies. Și din acel moment, biserica noastră a început să salveze mamele și bebelușii. Hundreds, if not thousands of babies. Sute, dacă nu mii de copii. And many of these people come to trust in the Lord. Și mulți dintre ei au ajuns să-L cunoască pe Hristos, să-L primească pe Hristos. And now we've just been doing that all over the world. Și acum facem același lucru în întreaga lume. But that's how God called me into the work. Așa m-a chemat Dumnezeu pe mine în această lucrare. Impresionant, impresionant. Nu așteptam să fie impactul atât de mare. Adevărul e că atunci când avortul este ținut ca o experiență privată, păcatul acesta nu face altceva decât să apese sufletul mamelor, al taților, a celor implicați în tot procesul. Brad, te rog, vină cu perspectiva ta asupra acestui subiect. Cum avortul sau combaterea avortului, prevenirea avortului a devenit o prioritate pentru viața ta? Yeah, thank you. That's a great question for me. Well, Mulțumesc, este o întrebare foarte importantă pentru mine. for me it is a very important priority. E o prioritate foarte And a importantă growing priority in my life. și una crescândă. And probably in the next couple of years it will be the priority, the only priority in my life Și for mă ministry. aștept că în anii care vine să fie prioritatea numărul 1 în viața și lucrarea mea. I started in the Pro Life ministry because of something that I learned about my life. Am început să mă implic în lucrarea pentru viață datorită unor evenimente care au avut loc în viața mea. When I was 23 years old, Când aveam 23 de ani, I had learned that I was supposed to be aborted, am descoperit că urma să fiu avortat. but in a very dramatic way, my mother changed her mind Însă, într-un mod foarte dramatic, mama mea s-a răzgândit just days before the abortion. la câteva zile înainte de avort. She was talked out of that abortion by her cousin, who was a Christian, Verișorul ei, care era creștin, a ajutat-o să renunțe la această opțiune and the cousin's mentors. și mentorii verișorului ei. And then my mother gave birth to me, Apoi, mama mi-a dat naștere, m-a and născut then some months after that died. și la câteva luni după aceea a murit. So when she died, a lot of the information about her life and what was happening in her life was lost. Cu moartea ei s-a pierdut multă informație despre noi, despre ce s-a întâmplat cu mine, în viața noastră. But then when I was 23 years old, I met her extended family members and the cousin that had talked her out of my abortion. I met that La woman. 23 de ani am întâlnit familia ei lărgită și verișorul care a ajutat-o să schimbe părerea despre avort, i-am întâlnit. For many years, 23 more years, I could say that was a very traumatic experience for me to learn about my mother's death and that she was going to abort me. 23 de ani au trecut într-o experiență foarte dramatică, învățând despre mama mea, despre zbaterea ei și despre decizia de a da naștere. But then finally, then I
realized that how could I be silent? În cele din urmă mi-am dat seama că nu pot să rămân, să nu vorbesc. I, of all people, who only lived because somebody else talked my mother into giving Dintre birth toți to me. oamenii au rămas în viață pentru că cineva a ajutat pe mama mea să își schimbe părerea despre avort. And so finally in 2008, while living here in Romania and as a missionary here in În Romania, cele I din began urmă, to speak out. În 2008, când lucram în România ca misionar, am început să vorbesc. But then in the last couple of years, I've simplified my story and simplified what I believe into one simple statement about why I'm pro-life. În ultimii ani mi-am găsit un mod de a simplifica perspectiva mea asupra avortului, ce vorbeam despre avort într-un cuvânt. And people ask me that, why am I so passionate about it? Și oamenii, atunci când, pentru ca să le spun celor care mă întreabă de ce sunt așa de pasionat despre And it's acest simple, subiect. Și because I'm alive. este simplu pentru că sunt viu. It's a huge paradox for somebody to not be pro-life if Este they're alive. un mare paradox pentru cineva ca mine să nu fie pentru viață. So I live, Ca urmare, eu trăiesc, I'm pro-life, sunt pentru viață and I'm very passionate to be a voice for the voiceless unborn. și sunt plin de pasiune și entuziasm să fiu pentru viață, pentru cei care încă nu s-au născut. And I will do anything for that. Și voi face tot ce îmi stă în putință Cause pentru asta, for pentru life. cauza asta, pentru viață. So that's what I would say. De aceea. Gelu, ar trebui să te întreb și pe tine care este pasiunea, motorul care a antrenat implicarea ta în Fundația Estera, în mișcarea Pro-Life. Pe scurt, în 90, World Vision a început un proiect în România și am fost invitat să traduc niște resurse de la Focus on the Family. Am ajuns să traduc o casetă video, A Question of Worth, o chestiune de valoare. Am lucrat prin caseta asta până am ajuns la o expresie Crisis Pregnancy Center. N-am înțeles ce este, nu exista internet și alte minuni. M-am zbătut foarte mult timp și când am înțeles de ce e vorba, am fost șocat. Ba mai mult, Dobson își încheie acest mesaj cu o afirmație: fiecare copil este un copil dorit. În momentul ăla am început să plâng, nu m-am putut să mă mai opresc din plâns. În timp, Dumnezeu însă a adus în calea noastră oportunități pentru a vedea în state, în timp ce studiam teologie, o astfel de organizație, un astfel de centru și împreună cu ei și cu o serie de lideri, inclusiv cu Rodica, ea a fost inima acestei organizații, Dumnezeu, printr-o serie de minuni, a făcut posibilă înființarea acestei organizații, deși, poate că am mai pomenit, persoana care lua decizii, judecătoarea, a spus cât timp ea este în Timișoara, nu vom putea înființa o astfel de organizație pentru viață, Fundația Estera. Impresionant. Și iată că numai că a luat ființa, dar uite, câți ani aveți? 20 și... Lucrarea a început undeva prin 96-97, dar după vreo 2-3 ani, până când am reușit să o înființăm, să ducem în Timișoara din Reșița, cu ajutorul lui Gabi Boc și un prieten de-al meu, au trecut peste 25 de ani. Am sărbătorit 25 de ani de funcționare oficială. Câți copii salvați? Undeva peste 1700 sunt copii care au avut privilegiul să fie sprijiniți. Mamele lor, chiar dacă nu toate mamele erau hotărâte să meargă la avort, cele mai multe erau pe cale să facă avort, pentru că nu aveau niciun sprijin din familie și nici din biserică. Politicile pro-life au ajuns subiect de dezbatere. Iată, sunt alegeri în Statele Unite ale Americii, iar acesta este un subiect destul de controversat. Care este atitudinea statului față de cei nenăscuți? Care este atitudinea bisericii? Până la urma urmei, care este poziția noastră, creștinilor asumați față de aceasta? Iar voi sunteți aici în România, vă întoarceți de la Forumul Român de Conducere, cu o poziție clară, cu o declarație clară pro-life, și aș vrea să ne spuneți ce ați realizat prin acest forum, care este poziția voastră la finalul acestei rețele pe care ați susținut-o în cadrul conferinței. Yes, in the United States, abortion is still very much debated. În Statele Unite, avortul este o problemă foarte incendiară. It's still seen as a moral crisis. Este încă percepută ca o criză morală. Unfortunately, in other places like Romania and China, it's not even discussed or debated in politics. Din nefericire, în alte locuri, cum ar fi în China sau în România, nici măcar nu este discutată, nu se dispută. It's been normalized into the Este culture. normalizată în cultură.
But in the United States, it's a raging, fiery debate. În Statele Unite este însă o dezbatere incendiară și tumultuoasă. And the pro-life position is stated very simply. Și poziția pentru viață este foarte simplu enunțată. As a syllogism. Ca un silogism. 1, it is morally wrong to intentionally kill an innocent human being. În primul rând, este un rău moral să ucizi intenționat o ființă umană. Number 2, abortion intentionally kills an innocent human being. Numărul 2, avortul în mod intenționat ucide o ființă umană. Number 3, therefore, abortion is wrong. Numărul 3, de aceea avortul este rău. That's the truth, and from that point on, everybody is just trying to figure out how to live that out. Acesta este adevărul și odată înțeles, fiecare încearcă să îl trăiască, să îl proceseze. And some people go into medicine, they go into politics. Unii oameni se duc să studieze medicină, alții politica. My role has been to help the church understand the moral issue. Responsabilitatea mea a fost să ajut biserica să înțeleagă dimensiunea morală a avortului and to develop the pregnancy crisis center movement across the United și să States. facilitez dezvoltarea instituțiilor, organizațiilor de sprijin a femeilor în criza unei sarcini. Because if you help a mother or a couple save their baby, that's permanent. That's Pentru că eternal. dacă ajuți o mamă sau un cuplu să salveze bebelușul, ai făcut un lucru permanent, veșnic. Whereas in politics and the elections, it goes back and forth. În politică, în alegeri, această dispută pendulează. We have a victory today, but in 5 years it goes the other way. Azi câștigăm o victorie, peste 5 ani pierdem. So my passion has been, let's just reach the neighbors as neighbors helping neighbors and help every woman find God's provision. Pasiunea mea este să ajutăm oamenii, cei din apropierea noastră, vecinii noștri și să ajutăm fiecare femeie și cuplu să găsească răspunsul la această soluție, să primească ajutor, sprijin în cazul crizei. And that's why we try to develop like a stair in De here aceea and încercăm around the să world. facilităm dezvoltarea asociațiilor, organizațiilor similare cu Esther atât aici cât și în întreaga lume. We watch the politics. Noi suntem atenți la politică, urmărim We want to politica, work dar vrem să lucrăm in our neighborhood. în vecinătatea noastră, Save every mother as good Samaritans. să salvăm fiecare femeie ca orice bun samaritean. Mă bucur că ai atins această latură, pentru că de multe ori biserica este privită nemiloasă față de femeile care nu pot, nu-și permit în momentul respectiv, nu au un soț, nu reușesc pur și simplu să ducă acea sarcină, iar biserica este privită mereu ca fiind, eu știu, lipsită de compasiune față de acestea. Yes, I know that is an accusation that is often given against the church. Înțeleg că asta este o acuzație adesea ridicată împotriva bisericii. But I think for the most part, I think it's false. În cea mai mare măsură însă, cred că este falsă. It's really only the Christians who care about helping De mothers have fapt, their babies. doar creștinii sunt cei care le pasă să ajute femeile și bebelușii. Everybody else says it's not my business. Majoritatea sau ceilalți spun, nu-i treaba mea. So we can be critical of the church, but on this thing, the churches have actually saved thousands and thousands of mothers and babies. Putem să fim critici față de biserică, dar bisericile au salvat mii și mii de mame și bebeluși. And for those women who can't afford a baby, Iar despre femeile care nu-și pot permite să crească un copilaș, it's our job as the church to be the good Samaritan, noi suntem responsabili ca biserică să fim bunul samaritean, to work through the problems să fim alături de ele în problemele în care sunt and ele, believe that if God knows how to make a baby, He does have a plan să to credem că feed dacă that baby. Dumnezeu știe cum să facă un copil, el are un plan ca să-l salveze, să-l țină în viață. And killing the baby is never the solution Uciderea bebelușului nu este niciodată soluție. for the baby or for the mother or Nici the pentru couple. bebeluș, nici pentru mamă și nici pentru familie. So that makes this calling a big adventure. How are we going to help this woman and this one and this one? Aceasta face din această problemă o chemare, răspunsul la întrebarea cum putem să ajutăm această femeie și această femeie. And the church also offers much grace. We're the only ones who can give people
a sense of forgiveness for their Biserica de past. asemenea oferă foarte mult har. Noi suntem singurii care putem să facilităm primirea iertării femeii care a trecut prin avort pentru trecutul ei. So yes, we're clear. Abortion is the shedding of innocent blood. Da, suntem foarte clari. Avortul este vărsarea sângelui nevinovat It's wrong. și este rău. But the cross Crucea însă is also the shedding of innocent blood. este de asemenea vărsarea unui sânge nevinovat. And this blood can cover over the guilt Și and wash it sângele lui away. Hristos poate acoperi vina sângelui nevinovat vărsat și să-l spele. So the church is the people of hope and forgiveness and grace, as well as saving the mothers and babies. Biserica reprezintă oamenii care sunt plini de har și de speranță, la fel ca și bunul samaritan care ajunge să poartă de grijă bebelușilor. And more churches are learning to respond this positive way. Din ce în ce mai multe biserici învață să răspundă în felul acesta pozitiv crizei avortului. And the more churches get involved with their local pregnancy help center like Estera, the better they will become. Și cu cât se implică mai multe biserici să sprijine o astfel de lucrare, cum se întâmplă cu Fundația Estera, cu atât mai bine și mai funcțional, mai eficienți devin aceste agenții creștine. Am observat cum vocabularul, termenii folosiți, influențează foarte mult politicile. Faptul că numim nu avort, ci omorârea bebelușului, schimbă total politica. Și acum știm că marea dispută e de la ce vârstă putem numi bebeluș, embrionul, viață. E doar un grup de celule sau avem o viață umană? Cred că aici intervine cu adevărat problema moralității. Yes, of course. That is the issue. Aceasta este într-adevăr problema. All of the discussion about abortion comes down to one question. Întreaga dispută despre avort se reduce la o singură întrebare. One simple question. O simplă întrebare. What is the unborn? Ce este cel ce nu este încă născut? Is it human? Este ființă umană? If the answer is no, dacă răspunsul este nu, then there's nothing wrong with abortion. Atunci avortul nu este rău deloc. Any more than getting your hair cut is not a moral issue. Deosebire între avort și tuns. And you don't need any difficult circumstances to justify it. Și nu ai nevoie de situații dificile ca să-l justifici. If it is human, dacă cel nenăscut sau copilul care nu s-a născut încă este ființă umană, atunci este rău. In the same way it's wrong to kill a 2-year-old. La fel de rău ca și uciderea unui copil de 2 ani. Even if there's difficult circumstances, we don't kill 2-year-olds. Chiar dacă sunt situații dificile și de motive pentru care nu îl ucidem pe cel de 2 ani. So everything about abortion hinges on that one question. Totul despre avort se învârte în jurul acestei întrebări. And science answers the question. Și știința răspunde acestei întrebări. That human life begins at conception. Viața umană începe la concepție. Every science book in the world says the same thing. Fiecare carte de știință din lume spune exact același lucru. Egg and sperm come together and they create a unique human being. Deci ovul și sperma vin împreună și creează o ființă umană unică. A one-cell human being. O celulă, ființă umană. So you're not a potential human. Deci nu e potențial umană. You're a human with potential. Este o ființă umană cu potențial. That's the moral crisis of abortion. That's the debate. Criza morală a avortului, aceasta este discuția în jurul avortului. And it falls to us as Christians to bear witness to that truth. Și nouă ca și creștini ne rămâne responsabilitatea de a fi martori acestui adevăr. And not as a judgment, but as a truth. Nu ca expresia judecății, ci a adevărului. And then to help every woman we can. Și apoi să ajutăm fiecare femeie pe care o putem ajuta find God's provision for the child that he made. Să găsească resursele lui Dumnezeu pentru copilul pe care l-a creat. Brad, ce vei face în România ca să salvezi aceste vieți? Brad, what would you do in Romania to save these lives? Save his life. These lives. These lives. There are many things that can be done and that are being done right now all over Sunt Romania. multe lucruri care pot fi făcute și se fac chiar în prezent. But I think right now the most important thing is to network together with with people who are pro-life and
who are passionate for the lives of the unborn. În acest moment, cel mai important lucru pe care putem să facem este să dezvoltăm relații de încredere și să lucrăm împreună cu cei care sunt pentru viață și care apreciază viața persoanei care încă nu s-a născut. And to saturate the atmosphere with pro-life thinking. Și să saturăm discursul, atmosfera cu o mentalitate pentru viață. From every direction. Din orice perspectivă. All social media, liderii bisericilor, public schools, școlile publice, organizațiile guvernamentale, just everywhere, from every direction. So peste tot și din orice unghi. That's what I'm trying to do. That's what we're trying to do to connect people together. Aceasta încercăm să facem, să aducem oamenii împreună and walk through every open door and talk pro-life. Intrăm la fiecare ușă deschisă și să vorbim pentru viață. For example, John and I just came from Oradea. De exemplu, John împreună cu mine tocmai ne-am întors din Oradea. Many pastors. Ne-am întâlnit cu mulți pastori. Spoke in churches. Am vorbit în biserici. And pro-life is the main message. Și mesajul nostru central este pentru viață. Talking about the reality of the life within the Vorbim despre realitatea vieții din pântece. And because of your original question with John is how much can be done to love the mother and to be there for her and to assist her. Iar în ce privește întrebarea ta, ce se poate face pentru a iubi mama și a o sprijini în criză? În România, 80% of the women want to have their baby. 80% din femei vor să aibă copilul. Majoritatea îl doresc. They want to, but they don't get that support. Ele vor, dar nu primesc sprijinul de care este nevoie în acele momente foarte dificile. So that would be one of the most important. Ar trebui vorbit cu tații, probabil. We should probably talk to the fathers. Yeah, I think it takes men and women. Da, este nevoie de bărbați și femei. And so it's the same percentage. 80% of the time, actually, the idea of the man, the connection with the man, forces the decision. Și 80% din decizii sunt forțate de bărbați în această discuție pentru avort. Yeah, it's a woman is pushed by her circumstances. Femeia este determinată de circumstanțele în care se află înspre avort, împinsă să se facă avort. Coerced, or she feels compelled. Ea se simte obligată, forțată să avorteze. It could be the father of the child. E posibil să fie tatăl copilului. He doesn't want it. El nu îl vrea. Or it can be an absentee father. Sau un tată absent care nu este acolo aproape de femeia în criză. Or the father of the girl. Sau tatăl fetei. Or the mother. Sau mama. She's being fought against for life. Somebody's fighting against the life of that baby. Cineva din contextul ei se luptă pentru viața bebelușului. But like with my story, în ce privește povestea mea personală, somebody was there for my mother. Cineva a fost acolo aproape pentru mama mea. And it helped my mother. Și a ajutat-o. She believed she could do it. Ea a crezut că poate să facă. She wanted to. A vrut să She needed encouragement. Însă a avut nevoie de încurajare. She needed love. She needed a friend. A avut nevoie de dragoste, de un prieten. So there are many things to do, but it's about the heart. It's about wanting to be there for women in those times of need. Sunt multe lucruri care se pot face. Totul se învârte în jurul inimii și a nevoii de a înțelege și de a face ceea ce trebuie făcut. Acum sunt mai multe planuri pe care se poate discuta. John a adus relația cu bisericile și felul în care aceste biserici conștientizate de nevoia asta s-au pocăit și au recunoscut povara, au fost reabilitate și lucrul acesta a adus trezire bisericii, dar pe de altă parte există un alt nivel de conștientizare la nivelul societății. Cred că acesta e și motivul pentru care sunteți aici, să duceți și într-un alt plan, într-un plan public, lucrul acesta. Yes, I think we want to win over our neighbors. Da, noi până la urmă vrem să ne câștigăm vecinii, aproapele. We want to win the culture. Vrem să câștigăm cultura. Throughout church history, we've had long battles, for example, over slavery. De-a lungul istoriei am avut bătălii îndelungate, de exemplu, privind sclavia. It took centuries to convince the whole world that slavery was evil. A fost nevoie de secole să convingă întreaga lume că sclavia era rău. So yes, we must not only mobilize the church, we must mobilize the church to impact the culture. Deci, trebuie nu numai să mobilizăm biserica, ci să mobilizăm biserica să influențeze cultura.
That's why when I gave you the pro-life position, I didn't quote the Bible. De aceea când ți-am spus poziția pentru viață, eu n-am citat Biblia pentru a o sprijini. I use logic. Am folosit logica and I use science. Și știința. So I can speak that to Christian or non-Christian. Acest limbaj se adresează creștinilor și necreștinilor. What is the unborn? Ce este persoana care nu s-a născut? What does science say? Ce spune știința despre asta? It says it's human. Este ființă umană. But science can't tell us how to treat the unborn child. Știința nu ne poate învăța cum să tratăm persoana care nu s-a născut încă. So then society will say, yes, it's human. I know science says it's human. Societatea va spune, da, este ființă umană, știu, știința spune asta. But it's still different than you and me. Dar nu este la fel ca tine și ca mine, este diferit. How is it different? În ce mod diferă? Well, it's small. E mai mic. But we don't give out human rights based on size. Însă drepturile umane nu sunt distribuite în funcție de mărimea beneficiarului. Otherwise, I should have more rights than you should have. Altfel ar trebui eu să am mai multe drepturi decât tine, că sunt mai mare decât tine. So size is morally irrelevant. Deci mărimea este irelevantă din punct de vedere moral în decizia respectivă. Second, people say, the baby's not aware. În al doilea rând, oamenii spun, păi bebelușul sau copilul încă nenăscut nu este conștient. That will justify abortion. Acest lucru justifică avortul. But many people have a lack of awareness. Există mulți oameni care nu sunt capabili sau nu își dau seama de ce se întâmplă în jurul lor, nu sunt conștienți. 2-year-olds have less awareness than 20-year-olds. Cei de 2 ani au mai puțină capacitate de a conștientiza ce se întâmplă în jurul lor decât cei de 20 de ani. But we don't give out human rights based on your level of awareness. Drepturile de viață sau drepturile omului nu sunt asociate cu capacitatea ta de a fi conștient de ce se întâmplă în jurul tău. If we did, dacă am fi făcut asta, that means that if you go into surgery, atunci când ești în operație and you're not aware, și nu ești conștientă de ce se întâmplă cu tine, that you lose your human rights and I could go in there and stab you in the neck. Îți pierzi dreptul de om și poți să te înjunghi. You say, no. Nu. My rights are not dependent on my level of awareness. Noi spunem, drepturile noastre nu sunt dependente de gradul de conștientizare a spațiului înconjurător. Number 3, they will say, it's human, but it's inside the mother. Numărul 3, unii spun este uman, dar este în interiorul mamei. But again, this is true, but not morally relevant. Este adevărat, dar nu are nicio relevanță morală. You're just as human inside as outside. Ești la fel de uman în pântece sau afară. Nothing magical happens just during the birth process nu to make us human. Nu se întâmplă nimic magic în timpul nașterii ca să te facă să devii om. Location does not determine what you are. Localizarea ta nu determină cine ești tu sau ce ești. And finally, people will say, yes, it's human, but it's still dependent on the mother. În cele din urmă, unii vor spune, da, este ființă umană, dar depinde încă de mama ei. But if you are diabetic, you're dependent on insulin. Dacă ești diabetic, depinzi de insulină. Does that mean that diabetics should have less human rights and protections? Însemne asta că cei care sunt diabetici au mai puține drepturi la viață și la îngrijire? So size, level of awareness, mărimea, capacitatea de a conștientiza, location, localizarea lui geografică, or degree of dependence, sau gradul de dependență a cuiva, are not morally, they don't morally justify abortion. Ele nu justifică din punct de vedere moral avortul. So they should be protected. Ca urmare, acele persoane trebuie protejate. Now I've just given you the entire pro-life argument without quoting the Bible. Fără să citeți Biblia, ți-am dat întregul argument pentru viață. We use science, folosim știința, moral reasoning, raționamentul moral, to recognize that abortion is morally wrong because it intentionally kills an innocent human being. Pentru a argumenta că avortul este rău moral pentru că ucide în mod intenționat o ființă umană. And whether it takes us 20 years or 200 years, that's the argument to win the culture. Și indiferent dacă va dura câțiva ani sau sute de ani, acesta este argumentul moral pentru a câștiga cultura. And every time we help a mother have her baby, și ori de câte ori ajutăm o femeie, o mamă să nască un copil, she starts to influence the people in her life. Ea începe să influențeze pe cei din viața ei.
And so abortion is actually going down in many parts of the world. Și ca urmare, avortul scade, procentajul avortului scade în multe părți din lume. So abortion is still legal in most parts of, well, in all of the US, it's still legal. Deși avortul este legal în Statele Unite, but abortion has dropped 50% in the United States. Procentul a scăzut cu 50% în Statele Unite over the last 35 years. În ultimii 35 de ani. So we are winning the culture slowly, even though the political debate is still hot. Chiar dacă disputa politică este încă încinsă, noi câștigăm argumentul. And goes back and forth in terms of wins and losses. Suprem, da. Foarte bine, excelent. Suntem la finalul interviului și aș vrea acum să vorbiți cu mama care stă pe punctul de a lua o decizie. Ready to make a decision. We're closing. Yeah. Address the woman. I would say to this woman, i-aș spune acestei femei, and I would say to everybody listening, that when you meet this kind of a woman in trouble, spun fiecărei persoane care ne aude că atunci când întâlnești o astfel de femeie, this is what you want to do. Iată ce trebuie să faci. Number 1. I I would say, I'm very sorry you're in this difficult aș situation. spune, îmi pare foarte rău că ești în starea asta dificilă. This makes people feel loved and cared for. Această afirmație o ajută să simtă iubită și că îi pasă cuiva de ea. And women in a pregnancy crisis they want people to understand their difficulty. Și femeile aflate într-o criză de sarcină vor să fie înțelese, oamenii să înțeleagă dificultatea în care se află. So that's the first thing I say. I'm very sorry you're in this difficult Îmi situation. pare foarte rău pentru că ai ajuns în această situație dificilă, că ești aici. Number 2, I'll say, help me understand why having a baby is so difficult right now. Apoi aș pune întrebarea, ajută-mă să înțeleg de ce e așa de dificil să naști copilul acesta și să ai un copil. Spune-mi, te rog, povestea ta. Now, I can guess what her story is, but I want her to tell me her story. Eu pot să intuiesc care e povestea ei, dar aș vrea să-mi spună ea povestea. It could be that she wants the baby, S-ar putea ca să dorească but it's copilul, being pressured by other dar people. există presiuni, e presată de alți oameni. That's good to know. Și e important să știm Because I asta. don't need to convince her abortion's wrong. În acest caz n-am nevoie să convin că avortul este rău, e I greșit. need to help her defend her values Am nevoie să o ajut să își apere valorile și drepturile and push back against all the pressure. și să se protejeze, să contracarăm presiunile care sunt asupra ei. So the third thing I do is I say, let me help you. Al treilea lucru pe care îl fac e zic, dă-mi voie să te ajut. I'm sorry you're in this situation. Îmi pare rău de situația în care ești. I encourage you to go and share your story Te încurajez să mergi și să spui povestea ta with a Christian friend or go to a prietenilor pregnancy creștini crisis sau să center mergi like la un centru Esther, care sprijină femeile în criză, cum e Fundația Estera, and let me help you. și dă-mi voie să te ajut. If God knows how to make your baby, Dacă Dumnezeu știe cum să facă He acest has a copil al plan for tău, you and your baby. El are un plan ca tu și copilul tău să puteți trece prin criza asta. Will it be difficult? Dacă va fi dificil, Probably, probabil că da, but it will also make you proud. dar te va ajuta să te bucuri și să fii mândră de gestul tău. And in 5 years, you'll look back Și peste 5 ani te vei uita înapoi and you'll be proud that you overcame the difficulties. și te vei bucura, vei fi mândră că ai depășit, ai biruit dificultățile. Like Brad's mother did. Exact cum a făcut mama lui Brad. In her whole life, that may have been the moment she's most proud of. S-ar putea ca acela să fi fost momentul de care s-a bucurat cel mai mult în întreaga ei viață. So you're really helping women and couples, men, Ca urmare, ajuți femeile și familiile have faith, have hope in the să future. aibă speranță și credință în viitor. Things will work out. Lucrurile se vor desfășura bine. God will provide. Dumnezeu va purta de grijă. Let me help you find. Lasă-mă să te ajut. Dă-mi voie să te ajut God's să găsești sprijinul, resursele lui Dumnezeu. And most women and couples Și will respond majoritatea positively. femeilor și cuplurilor vor răspunde pozitiv la o astfel de ofertă. And all I've done is act like a good Samaritan. Și n-am făcut altceva decât să mă comport ca un bun samaritean. John, evident, ai o chemare pentru acest You do have lucru a și ai call for împărtășit-o this cu noi. mission. Brad, fă-mă să simt Brad, help me feel ce ai tu în inimă pentru femeile What care is te in your ascultă heart for acum și women se confruntă cu who are sarcina struggling unei through a sarcini unwanted neplanificate. Yeah, this story, this testimony that
I was thinking about. I'm glad you asked the question because Mă bucur că ai pus întrebarea asta. We do need to feel the heart of the mother. Avem nevoie să simțim această inimă a mamei. Try to understand what she's thinking, what she's să feeling. înțelegem ce gândește, ce simte. But I had a young lady contact me a few years ago. Cu câțiva ani în urmă m-a contactat o tânără. She knew I was very involved with Pro Life Ministry. Știa că sunt foarte implicată în lucrul asta pentru viață. A participat la câteva evenimente de ale noastre și mi-a dat telefon dintr-o altă țară în care se afla. She was crying on the phone. Plângea la telefon. And she was pregnant. Era însărcinată. She had met a boy. S-a întâlnit cu un băiat, a avut o petrecere. Never saw him before, didn't see him nu l-a văzut până atunci, nici după aceea. She got pregnant that night. A rămas însărcinată în noaptea aceea. Didn't know what to do. N-a știut ce să facă. Didn't want to tell her parents. N-a vrut să spună părinților ei. A lot of pressure. She was afraid. Era sub mare presiune, era teamă. She called me. Și mi-a dat un telefon. And I asked myself in the moment, why is she calling me? Și m-am întrebat, oare de ce mă caută pe mine? She knew what I was going to say. Știa ce voi spune. She needed to hear what I was going to say. Însă avea nevoie să audă ce voiam să spun. She wanted me to tell her to keep the baby. Voia să îi spun să păstreze bebelușul. And I talked with her and I encouraged her and am vorbit cu ea, am încurajat-o. Exactly what John just said. Exact ce a spus John. And she said, okay, I will. Și a spus, bine, am să-l păstrez. She knew what to do. Știa ce să facă. But she was afraid to do it. Dar era teamă să facă asta. Afraid to tell her parents. Era teamă să spună părinților ei. So fast forward, she did keep the baby. She gave birth. În cele din urmă a păstrat copilul, a dat naștere. And she decided to give it up for abortion. Și a hotărât să ofere spre adopție. And the child went to a wonderful family. Copilul a ajuns într-o familie minunată. And then years later she ended up getting married and she's had other children, but an mai târziu s-a căsătorit, a avut alți copii, însă a luat decizia bună. And like John said, she never regretted și exact cum spune John, niciodată n-a regretat ce a făcut. Însă în acel moment avea nevoie de curaj să facă ceea ce știa că trebuie să facă. But we have to be there to love and encourage the. Trebuie să fim acolo, să iubim, să încurajăm. But we have to feel that love. We have to be ready to it's the way we talk with them. Fim aproape, să simțim iubirea aceea, să putem să vorbim cu ea. We can tell them the right thing to do, but in the wrong way. Putem să-i spunem ce trebuie să facă și îi spunem lucrul bun, dar într-un mod greșit. But we need to say Trebuie să-i spunem să comunicăm adevărul într-un mod potrivit, adecvat. It's a better love. O iubire. Mulțumesc foarte mult, John, Brad, Gelu. Sperăm că prin interviul acesta să fi salvat măcar o viață și să ne întâlnim într-o bună zi cu bucuria aceea imensă pe care o putem avea atunci când o viață este salvată. Slavă lui Dumnezeu, așa este. Mulțumesc tuturor. Dumnezeu să lucreze dincolo de limitele noastre omenești.